femeile din ziua de azi, multe dintre ele arată precum bărbații. Și mă înfioară când le văd, știi? Și a dispărut în Femeile zilele arată noastre. precum bărbații, bărbații precum Acum, femeile. da, așa e, da, asta azi vrei să fii femeie, mâine vrei să fii bărbat, deci deja orice. știi foarte Și bine de-aia că zic asta este un trend în care, să zic, rasa și genderul și sexul și astea nu mai sunt, mă rog, e un melanj așa, e o zonă gri. Dar în ceea ce privește feminitatea, mă bucur că mi-ai pus această întrebare, pentru că de multe ori, uite, eu și când mă îmbrac, și când mă machez, Iubesc și femeia, când, uite, Paul. și când mă coafez, da, întotdeauna mă duc cu gândul la acele femei ale anilor 50, 60, 70. Deci pentru mine... Audrey Hepburn, da, Marilyn Monroe, Greta Garbo, care avea o latură masculină cu acele costume, știi? Dar Marlene Dietrich, exact. Nu mai, uite deci, că mi se face. Asta spun, ce asta femei. este... Dacă Sofia tot Loren, te-ai născut vai, femeie... ce frumusețe, Sofia Loren. Exact, dacă tot te-ai născut femeie, păi asta e în tine. Femeie până în adâncul exact. sufletul. Asta e. Mamă, ce. Da. Când spui femeie, deja ochii ți se umezesc, privirea devine mult mai blândă, zâmbetul apare când spui femeie. Și Paul cântă, iubesc femeia.